un joc, se numește Fredia. Așa, tu trebuie să prăvăiești prin casă. Prin casă. Că sunt niște roboți care nu știu, nimeni nu știe ce se întâmplă cu ei și ei te omor. Atunci, Robert, unde e? afară. Hai să ne uităm aici. Important să te uiți mai tare aici. Și în dulap că vine Foxy. Are. Foxy? Pușă? Care este ce păpuși se transformă noaptea în... Zombie. Nu. În roboți care s-au defectat. Eu m-am jucat un 4. Mă joc în Freddy 4. Este Freddy 3 și Freddy 1. Freddy 1 e cel mai simplu. Freddy 2 e puțin înfricoșător. Freddy 3 e tare. Dar Freddy 4 e cel mai tare. Ora 1. Tu nu ești. Dacă numai ce era ora 3. Atunci nu s-a primit videoclip cu nimeni nu e aici. Am stat din gură. Până poate găla. Iamuș își pune videoclipul pe YouTube. I-O-U-Tu. S-au zis niște pași. Începem. Puțin. Nu, foarte tare. E cel mai înfricoșător. Foxy nu este. Cel mai tare trebuie să ai grijă de Foxy să nu vină. Foxy vine pe furiș și te omoară, te rupe în două. E ca un fel de... Eu au văzut. Așa îmi studiam, nu știu ce am văzut. Da. Tina! Nu ai idee ce am văzut. Stați, oameni buni, stați, oameni buni. Nu vreau să mă uit. Ce? Eu să fac pe mine. Văd, Tina, s-a auzit pași, așa-i? Deci se încarcă. Mă tem. Nu-ți mai fac numai episodul ăsta de vreo 6 minute până să mă omoare aceala care se plimbă pe aici ca prost. Prostule!
Ai plimba pe aici. Mă știe mie. Dașa, te aștept când aș Eu nu sunt așa. Tine, te temi când ești singur acasă. Așa mor, stric așa aici. Și te omor. Deci mi-e greu să-l pelec pe cap să și... Nu, e nu omor. Dumneavoastră! Ora 5 până la ora 6 cel mai tare. Hai, 30 minutele. Am câștigat! Oameni buni! Am câștigat! Da! Sunt cea mai tare în lume! Da! Da, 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 da! Da, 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 da. Am muncit și trebuie să fac acasă. Iar? Ca să mă uit numai la gând. Te vedem, înțelegi? Am venit să te facem. Da. Deci tu ești în casă. Am nevoie, uităm doar la asta. Ai pus video? Cum ai scris video cealaltă? Lego. Mă tin ca să câștig și... E bună? Episodul ăla ai scris? Așa este? E bună. Yes! Vreau să filmez acum un episod de Minecraft. Nu se poate. Ba se poate? Îmbună atât episodul ăsta. La revedere.